Ministerul Energiei s-a răzgândit. Inițial, proiectul de modificare a legii energiei prevedea obligativitatea auditării energetice, cibernetice, anuale și periodice a invertoarelor și tuturor sistemelor și rețelelor informatice asociate centralelor electrice fotovoltaice. Acum aceste modificări au fost retrase. Discutăm despre acest subiect cu domnul Dan Pârșan, președintele Asociației Prosumatorilor și a Comunităților de Energie. Bună ziua, vă mulțumesc mult pentru prezență. Vă mulțumesc pentru invitație. Ce ar fi însemnat această auditare cibernetică? Păi, o auditare cibernetică ar fi însemnat un fel de reverse engineering la softurile a peste 30, 40, 50, 100 de mărci de invertoare care există în România. În plus, pe lângă auditarea cibernetică a invertoarelor, era trecut în lege și o auditare a rețelelor în care aceste invertoare funcționează, adică a ruterelor de la oameni din casă, și vă închipuiți o armată de mii de specialiști care ar fi trebuit să bată la ușă și să zică vreau IP-ul, vreau parolele, vreau să intru în sisteme, să vedem să asta. Nu, asta era o inepție care s-a rezolvat în urma unor discuții instituționale între Asociația Prosumatorilor și Ministerul Energiei. S-a ajuns la concluzia că lucrurile astea sunt deplasate. Chiar hilare. Noi am dat un comunicat de presă în care la un moment dat am spus că jucăm într-un film prost cu spionaj și cu subregia ANR-ului. Dumneavoastră spuneați de chestiunea cibernetică, de aceste elemente cibernetice. OUG-ul conținea încă alte 5 amendamente otrăvite, le zicem noi, și a fost un joc, este un joc continuu de-a șoarecele cu pisica între Asociația Prosumatorilor, trebuie să o spunem, între Asociația Prosumatorilor și ANRE, entități ale statului și așa mai departe, de care încă nu ne-am plictisit. Și vreau să vă spun că ce s-a întâmplat săptămâna trecută, retragerea acestor 6 amendamente care conțineau mai viciate elemente, adică la un moment dat operatorii de distribuție aveau drepturi supreme de a intra în invertoarele tuturor românilor și a modifica acolo tot felul de funcțiuni și așa mai departe. Deci a fost, după manual, o acțiune practic de prevenție, legală, în sensul că tot ați vorbit de medical înainte. Deci, practic, în urma unor discuții serioase pe care le-am avut la Ministerul Energiei, am prevenit ca acest OUG să ajungă în Parlament, să ajungă monitor oficial și să întoarcem legile de la președinție, așa cum s-a întâmplat, vă aduceți aminte, cu toată lumea să punem acumulatori și așa mai departe. Deci, practic, am făcut o prevenție legislativă. Spuneați că existau mai multe prevederi care au fost modificate, care erau celelalte prevederi în afară de aceasta cu auditarea cibernetică și ce mai conține în acest moment proiectul de modificare a legii? Proiectul OUG-ului se referă exclusiv la zona de stocare, care a fost, practic, bănuim, și sensul acestui OUG, adică are lucruri extraordinar de pozitive pe zona de stocare, elimină, de exemplu, dubla taxare a energiei când o trimiți înapoi în rețea, ceea ce este un lucru absolut logic, dar mă întrebați de celelalte 5 amendamente. Păi unul dintre ele era că în lipsa unui al doilea contor iluzoriu pe care și-l dorește ANRE-ul, orice operator de distribuție poate să intre în invertor și să citească toate datele din invertor, iar alt amendament spunea că poate să oprească 30 de zile injecția unui invertor, al unui prosumator, în condițiile în care el constată că softul este viciat în acel invertor. Deci toate acestea s-au eliminat și OUG-ul de care aminteați rămâne pe zona stocării, așa cum probabil a fost și intenția Ministerului Energiei.
Cât de rentabil e să fii prosumator în România? Cu cât ești plătit să livrezi în rețea energie? Când vin banii? Am auzit că există destul de mulți oameni care se plâng de durata destul de mare până când s-ar întoarce acești bani. Pe foarte scurt, prosumatorii au următoarele probleme de sistemice, ca să zic așa. În primul rând, banii vin, atenție, la 24 de luni de la data facturării și sunt furnizori, nu le dăm numele, care pur și simplu de 2 ani jumate nu facturează. Nefacturând, dacă mâine primești o factură, o primești banii în 2026 în toamnă. Al doilea lucru pe care o lege care stă de mult prea mult timp în Parlament și care a reușit să treacă de comisii și acum ar trebui să intre pe ultima sută de metri în actualul legislativ, este plata energiei lunară și compensarea lunară, adică eu am să-ți dau atât, tu ai să-mi dai atâta, le compensăm, le adunăm, dă cu plus, dă cu minus, asta face. Și o altă problemă a prosumatorilor este că avem acest joc de șoarecele cu pisica, care am spus nu este, încă nu e plictisitor pentru noi și consider că am trebuit să fim mai mult încurajați decât frânați. Asta e problema noastră. Din acest an, programul Casa Verde Fotovoltaice include și bateria. Ce se întâmplă cu cei care au accesat aceste fonduri înainte? Ce se întâmplă cu cei care și-au cumpărat din bani proprii panouri solare? Cum pot ei să primească baterii? De ce sunt ei dezavantajați față de ce se întâmplă din acest an? Sunt două programe. E vorba de Casa Verde 2024, de care ați amintit, care previne pentru prima oară și felicit Ministerul Mediului pentru această inițiativă de a adăuga acumulatori. Și avem la Ministerul, la MIPE, avem un program generos plătit de Uniunea Europeană prin Repower, în care pentru familii defavorizate li se acordă 10.000 de euro, de exemplu. La nivel de consilii județene ar trebui să existe, la toate consiliile județene din România ar trebui să existe un birou unic unde oricine poate să obțină informații despre aceste fonduri, iar legat exclusiv numai de baterii sau de acumulatori, există un fond de 5.000 de euro pe principiu, evident, primul venit, primul servit, la anumiți instalatori autorizați, care la mijlocul lunii aceștia vor fi făcuți publici. Dar această metodă, primul venit, primul servit, care am văzut că și la înscrierile pentru Casa Verde Fotovoltaice a contat mai mult ce skills-uri ai atunci când îți pui datele, s-ar putea întâmpla același lucru și la baterii? Și există în plan să se modifice acest lucru? Da, cel puțin la nivelul Ministerului Mediului, din discuțiile care le-am avut instituțional cu domnul ministru, da, se va schimba, s-a constatat și că practic s-a participat la un maraton la care unii au participat pe jos, unii cu bicicleta și unii cu motocicleta. Și aici mă refer la softuri mai sofisticate care au inclus inclusiv un fel de inteligență artificială de a citi codurile de securitate CAPTCHA. Deci, pentru zona de, să zic, Casa Verde 2025 va trebui să se facă ceva, pentru că aceste, prin faptul că instalatori înscriu zeci de persoane pe numele lor ca să fie siguri că ei le vor instala, iar calitatea va fi îndoielnică, evident. Deci trebuie schimbat sistemul, iar pentru partea de baterii, din păcate, va fi într-adevăr cam aceeași poveste cu primul venit, primul servit, cu condiția ca să ai un sistem, și aici este bine, pentru că practic aș putea spune că a venit Moș Crăciun și pentru cei care și-au montat panouri și instalații fotovoltaice și pe banii lor. Domnule Purșan, vă mulțumesc foarte mult pentru toate aceste explicații și vă mai așteptăm aici la InfoExpress. Cu mare drag, vă mulțumesc!